Bine ai venit la Praf de Copt! Mă pregătesc să fac un delicios strudel cu mere, pentru care am nevoie de 12 foi subțiri de plăcintă, 100 de grame unt topit și zahăr pudră, iar pentru umplutură 1 kg 400 de mere, 100 de grame zahăr tos, 50 de grame unt, zeama de la jumătate de lămâie, o lingură de coniac și o linguriță rasă de scorțișoară. Curăț merele de coajă, le tai jumătăți sau sferturi și scot cotoarele. Pe măsură ce le tai, le stropesc cu zeama de lămâie că oxidează foarte repede. Amestec un pic să ajungă zeama de lămâie pe toate bucățile. Și tot așa până curăț toate merele. Rad merele manual sau la robot cu răzătoarea mare. Prefer să fac strudelul cu mere rase, nu tăiate felii, dar le dau pe răzătoarea mare. Așa vor avea textură și nu se fac pastă. Și pentru că îmi place mai mult consistența umpluturii de mere călite, topesc untul într-o cratiță încăpătoare, pun merele rase și le amestec un pic. Adaug zahărul, coniacul și scorțișoara, le amestec bine și le călesc la foc iute, amestecând din când în când. Le țin la foc 10-15 minute până nu mai au niciun pic de zeamă. Apoi sting focul și las umplutura să se răcească măcar o oră. După ce s-a răcit umplutura, pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație, apoi mă ocup de strudele. Ung tava de la cuptor cu ulei. Pun pe blat folia care învelea foile cumpărate, ca să nu murdăresc tot blatul cu ulei, întind deasupra ei o foaie de plăcintă și o ung cu unt topit. Pun a doua foaie deasupra, o ung cu unt, apoi pun a treia foaie și o ung. Întind cea patra foaie, pe care nu o mai ung, ci pun de-a lungul laturii mari un strat de umplutură de mere. Folosesc o lingură de salată și la un rulou pun aproximativ 4 linguri pline. Încerc să întind umplutura cât mai uniform. Rulez strudelul, ușor și cu atenție că foile sunt foarte subțiri și îndoi capetele în interior să nu dea umplutura pe afară. Pun ruloul în tava de copt. După care continui cu celelalte două rulouri. Întind foile, le ung, pun umplutura, le rulez și pun rulourile în tava de cuptor. Pun tava cu rulouri în cuptorul preîncălzit și o las la cuptor 35-40 de minute până se rumenește. Scot tava din cuptor și las rulourile la răcit. După ce se răcesc, tai marginile rulourilor, le porționez și presar un strat generos de zahăr pudră. Prefer să pun zahărul pudră după ce strudelul s-a răcit complet ca să nu se topească zahărul.